Tu știi, eu știu. Că vin, că merg, încerc, că reneg. Și dacă îți vrea, și dacă nu, și dacă da. Cum? Ai fi eu. Cum ai fi tu? Atâta. Cum sunt. Ca și cuvânt. Cum sunt. Poate, adevărul e o minte. Adevărul doare. De ce oare? Pentru că e acolo, undeva, departe. Poate e pe o parte, poate pe alta. Poate nu știi, ala-bala, cumva. Da. Să nu fiu eu. Ce-ți descriu, îți scriu. Mereu. Nu aș putea să fac altceva. Sunt condamnat. Sunt damnat. Anafi. Aș fi dintre niște ființe de părinți sfinți care cumva i-am înjurat. Am jurat la ei, dragii mei, dragi părinți, nici atât, nici cumva, cum eu știu cât s-ar putea să nu fiu nimica. În ducul tot, în derizoriu, nu mai vrea. Că n-aș putea să-ți face nimic altceva decât am închinat la limba mea română, care o să stea și o să rămână. Iată, te iubesc, iubita mea.